Așa, domnule, așa. Hai, toată lumea mai aproape aici să facem o horă frumoasă. Hai și domnișoarele aici lângă noi. Așa. Înțelește-te și bea, la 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 la. N-o să trăiești în lumea, la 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 la. Chefuie, nu chefuie, la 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 la. Tot la fel ai să trăiești, la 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 la. Hai la joc, la joc. Cine cu noroc, cine norocare. Hai la ura mare, hai saxofonul. Hai, Iara! Astăzi este o zi frumoasă, nu prea însorită, e bine așa. E o zi în care vorbim despre noi, despre oamenii din Berislăvești. Vorbim de ziua comunității din Berislăvești, o localitate care încet, încet înflorește. O localitate cochetă, cu oameni buni, aș putea spune din ce în ce mai buni. N-am mai văzut răutăți, n-am mai văzut în ultima perioadă, deci așa trebuie să fie o localitate. Cu oameni buni care se înțeleg bine între ei. Dați-mi voie să îi invit alături de scenă de mine pe invitații noștri, pe domnul deputat Ovidiu Popa, e mai sprinten, e primul, domnul prefect, așteptăm și pe domnul prefect, doamna deputat Oteșanu, coordonator profesor, pătraș cu Delia, cu două cântece, cu dans așa. Mamă, ce frumoase sunt! Eu nu, dacă nu aplaudați, eu plec acasă. Mai cum? Asemenea copii frumos să nu-i aplaudați. Vai, cât ești de frumoasă! Cum te numești? Bună ziua, mă numesc Călina Andra Marianita și sunt elevă în clasa a doua. Doamne, cât ești de scumpă și frumoasă, ca o cireșică, că tot și căpșunică, așa, și în flori. Mamă, ia să ne pe cine mai avem aici? Până când te numești? Teodora. Hai, Teodora, fără emoții, pentru că oamenii sunt înțelegători și noi, adulții, mai facem greșeli, da, păi copiii, așa că trebuie susținuți. Pe tine cum te cheamă? Drăgan Lorena. Lorena, și aici pe tine te cunosc, te-am mai văzut la evenimente, nu? Stean Elena Daliana. Bun, iar pe tine? Pinte Mădălina Ionela. Măi, te cheamă ca pe mine, Mădălina, tu ce ochișori frumoși ai, iar pe tine? Câmpeanu Maria Luiza. Luiza, iar ultima fetiță, dar nu cea din, știi cum e, ultimul nu va fi, e cel din tâi, știi? Cum te numești? Mihai Bianca Elena. Bianca, iai să ne încântați voi și să ne faceți o frumoasă atmosferă aici, la localitatea Berislăvești. Haideți cu aplauze. Microfonul ți-l dau? I-am făcut buniță nouă, mai
eu mă numesc Drăgan Lorena Ștefania. Saudă măcinii mea, măi, la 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 la.
cioban, măi, la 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 la. Că mi-aduce urdă dulce, la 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 la. Îmi dă gură și se duce, la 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 la. Zi bădiță din cavan, măi, la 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 la. Să se audă peste deam, măi, la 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 la. Dai de cântec și de dom, măi, la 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 la. Cântecul ciobanilor, măi, la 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 la. Mulțumesc frumos! Auzi mândro, toba bate, șa-la-la-la. Rămâneți cu sănătate, șa-la-la-la. Că-i poruncă împărătească, șa-la-la-la. Treaba e să se împlinească, șa-la-la-la. Mulțumim frumos! Hai să facem joc! Cine-i cu noroc? Cine norocare? Hai sus în picioare toată lumea! Bine, bine, așa! Hai băieții, așa! Hai tăreșmoane! Bine băieții! Ai văzut, băi, nană, parcă aș fi o mană, că stau la iubit. Vino, nană, lângă mine, să te învățați să sărtat. Vino, nană, lângă mine, cum te-am învățat. Mândru ești, bată-te vină, dar nu știi dansul deloc. Nu știu ce mă fac cu tine, dragul mi să joc. Hai, Croația! La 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 la, care-i cuța din mijloc? Răsiră cu ce din cioc, care-i cuța din mijloc? Când o române să pune la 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 la, face inimită zone, frumos cântă muzica. Când o române să pune la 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 la, face inimită zone, așa! Hai, hai saxofonul! Nană, cât te rog, să ne întâlnim pe stoc. Vino, nană, cât te rog, să ne întâlnim pe stoc. La hotarul Ombreșteanu, la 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 la, unde ne-am iubit totalul, frumos cântă muzica. La hotarul Ombreșteanu, la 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 la, unde ne-am iubit totalul, așa! Face inimii tăciune, că dorul unde să pune. Face inimii tăciune, că dorul unde să lasă, la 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 la. Face inimilor ca să frumos cântă muzica, că dorul unde să lasă, la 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 la. Face inimilor ca să frumos cântă muzica. Așa. tău
Au că mă arde și mi greu, ai cu ce strâng eu dorul tău, măi, nană, nană. Au că mă arde și mi greu, măi, da s-o strânge el odată, poate-n lumea aia altă, măi. Mulțumesc pentru ajutor. Păi, Doamne, bat, am fost aseară, cum să fac să mă îmbăt iară? Doamne, bat, am fost aseară, cum să fac să mă îmbăt iară? Hai lic și iar lic, câte o țără, câte un pic, lasă beau că eu câștig. Hai lic și iar lic, câte o țără, câte un pic, lasă, lasă, lasă beau că eu câștig. Hopa, hop! Când o bei peste măsură, când o bei peste măsură, nu-i mai poruncești la gură. Hai lic și iar lic, câte o țără, câte un pic, lasă beau că eu câștig. Hai lic și iar lic, câte o țără, câte un pic, lasă beau că eu câștig. Hopa! Șură și casă, dar sticluța nu mă lasă. Mi-aș face casă și șură, dar sticluța-i tot la gură. Hai lic și iar lic, câte o țără, câte un pic, lasă beau că eu câștig. Hai lic și iar lic, câte o țără, câte un pic, lasă, lasă, lasă beau că eu câștig. Hop! Părul făcut și cu ochii de mărgele, maică ta femeie rea, de o vrea, de nu vrea, să mă duci la casa ta, să mă faci mireasa ta. Vai, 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 oh, vai, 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 vai. Să mai vii seara pe lună, să stăm și noi împreună. Să mai vii seara pe stele, să-mi ascult vorbele mele. Tu mi-ai spus că torci-n casă, să-ți faci haine de mireasă. Lic, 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 ce mai facă lic, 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 ce mai facă lic. Foarte bine, așa. Cine era oare cine te sta pe prispă la tine? Tu torcei ori nu torcei, numai la el te uitai. Toarce mândro firele, dar nu-mi
e mândră firele, dar nu-mi face zilele. Lic-lic-lic, ce mai fată bilic. Lic-lic-lic, lic-lic-lic, ce mai fată bilic. Tu torce ori nu torceai, numai la el te uitai. Tu torce ori nu torceai, numai la el te viață de hotar să stau o viață primar, măi. Dar mă rog, Doamne, de tine să le fac pe toate bine. Tu cu mâna ta le pui om la locul lui. După aceea fiecare cum și-așterne așa doarme. Că sunt primar am un preț, că sunt om am un botez. Omenia mi-o păstrez, numele nu îl bătez, măi. Că sunt primar am un preț, că sunt om am un botez. Omenia mi-o păstrez, numele nu îl bătez, măi. N-am fost un mon înstărit, ca băi de jos am pornit, măi. Adunai piatră cu piatră, negusei totul de-a gata. Știi cum e să ai bucate și cum e să n-ai de toate. Cum își face banul nume, însă tot ce se rămâne. Că sunt